Gata. Don, la picior. Șezi. Pas. Șezi la picior. Bravo. Don, sus. Bravo. Don, aici. Șezi. Bravo. Să-ți dă cu profil ca să dea noroc. Don, șezi. Noroc. Noroc. Bravo. Să nu zici de mașină că nu se... Don, sus. Don. Culcat. Iris. Iris. Bravo. Sus. Sus. Bravo, Don. Don la picior. Șezi la picior. Bravo. Pas. Pas. Șezi. Bravo. Rămâi pe loc și mă iei de pe partea asta, de acolo, din spate. Ai înțeles? Don? Șezi. Bravo. Sus. Don. Aici. Șezi. Culcă. Bravo. Sus. Sus. Bravo. Don. La picior. Stai pe loc, stai pe loc. Pas. Hai. Bravo. Filmezi acolo. Noroc. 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 Bravo.